În câteva ore plecăm la Budapesta. Haideți! Iată. Budapesta! Într-o oră plecăm la aeroport. Până atunci, drag ride, adică pit stop. Ne facem bagajul și în curând plecăm. Yeah. Ca de obicei. Hai că nu suntem chiar atât de tare de întârziere. Suntem ok. Hai la aeroport! Mergem la aeroport! Am ajuns la Băneasa. Cred că am zburat doar singura dată de aici. Niciodată. Nice. Filmează pe verticală. Andrei. Oricum e foarte slab și nu cred că te ajută. Ba, se vede foarte bine. Da. Da. Ludovice i-ar plăcea asta maxim. Pizza cu... Finally am intrat! Ne-am chinuit o grămadă să găsim adresa. Pentru că pe Maps ne apărea locația greșită. Dar am ajuns. We got it. The ghetto. Interesant de ce etaj fac la 3. Ce? Trebuie să vezi în mesaj la ce etaj. Păi, trebuie să vezi. N-am auzit ce ai spus. Camera noastră 3. Deci... Păi, ce înseamnă half floor? Ce știi ce zic? Aici. Ce scări mișto.
După lupte, stai, cheia. Bă, greu e să mai intri în căcaturile astea. Dar, super. Altfel mă duc cârt așa aici. Chiar foarte drăguț. Foarte. Chiar e cute camera. Stai un pic. Stai, ești, că vreau să vin un pic. Vrem și noi să ieșim ca oamenii, să ne plimbăm un pic. Și nu putem să ieșim când se deschide ușa. După ce ne-am enervat destul de mult, am ieșit. Și mergem să mâncăm. Da. Mai. Mai e sau nu? Da. Ah, Deci, mai complicat. Să intri într-o scară de bloc și la un Airbnb, n-am întâlnit niciodată. să intri, să ieși. Ne-am chinuit 10 minute să ieșim din bloc, gen. Oribil, groaznic. Adică apartamentul arată foarte drăguț și gen, locul pare luxury așa, că e super pentru o noapte, două. Da, și prețul a fost ok. Dar nu, complicat rău. Nu. Am mai fost pe aici. Stai acolo, stai acolo. They were roommates. Asta mâncăm. Am făcut o mică plimbare de seară și am găsit în sfârșit un non-stop unde se luăm de mâncare și ne-am luat instant ramen, instant noodles de aia. Doar că nu avem nici tacămuri, nici bețișoare. Așa că o să mâncăm cu mâna. Și niște pâine, de ieri am găsit cu pate de porc. Yummy in my tummy. Da, yummy in our tummies. Dar vă arătăm imediat la Airbnb cina noastră. Cina noastră din seara asta, bine, e 5 dimineața. Ne-am încălzit apă. Acasă n-aș fi mâncat așa ceva la 5 dimineața niciodată. Ce ghebos dădeam. Gheboasă. Gheboasă. Da. Ichiraku ramen. Itadakimasu. Let him cook. Let him cook. Așa, și să vă mai arăt meniul. Felul 2. Felul 2, pate de porc.
cu pâine De ieri. la 115 forinți. Pâine, cum te-ai luat tu pâine neagră? Când nu era altceva. Vai cu mă, Alții de porc. Trebuia să luăm de pui. E bun. Tu l-ai pe E bun. Merge. Acum asta. Stai că și ăsta ghibos. Da, te vede drăguț. Ba. Da, da. După masă am și să fumăm o țigărică. Da. Pentru că iubitul meu este prea laș să fumăm în camera de Airbnb. Da. Nu vreau pentru că zice că au detectoare. Un ceiuț, o cola și voie bună. Yes. Și după aia nani. That's dorul. Same. Ce priveliște. Shake, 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 shake. Andrei. Bună dimineața. Ne-am luat o cafeluță, să ne trezim, să nu mai fim rampi. Ne. Și cam atât, momentan, la cafea. Unde mergem? Mergem să vedem podul cu lanțuri. Hai. Pare frumos. Am venit la Lagos, papi. Am venit aici pentru că am căutat pe Maps și ăsta avea 1700 de review-uri și 4,7 stele. Și toată lumea zicea acum, e cel mai bun Lagos, cel mai bun Lagos. Așa că am zis, hai să vedem cum e. Suntem tineri și ne plimbăm. Și am mâncat și a fost foarte bun și ne-am plimbat și am făcut shopping. Suntem în Budapesta. Minunat. Când o să avem 60 de ani și suntem la astea, să fim fericiți. O să fii fericit săptămâna viitoare de la asta. Să arăt like.
Aici e străduța pe care stăm noi, e foarte nice. La numărul 6. Și acolo e geamul nostru. Deasupra la ăsta, cu lumina caldă. Acolo. Învârte-te. Să mă văd. Nu gen cu camera. Ca să filmăm. Hai. Hai, mergi. Păi tu mergi, că eu merg după tine. Hai să merg așa. Da. Nu e cringe deloc. Vrei și tu? Nu. Vrei să intri tu să faci poze? Da, evident, dar hai că lasă că mi-e rușine. Aici fac e Unde mergem? Filmezi? Da. Mergem să ne vedem cu buna mea prietenă unguroaică Boghi, cu care am locuit împreună cât am studiat în Veneția. Așa. Și din păcate trebuie să-i returnez bateria externă, care a fost alături de noi în momentele cele mai frumoase din viața noastră în ultimii ani. Ne va fi dor de ea. Așa este. Deci mergem acolo să dansăm diseară. Yes. La Istand. McDonald's. Și acum încercăm bucătăria locală, bineînțeles. Uh, 9 din 10 pentru Mac. Chiar delicious. Barbecue sauce 10. Povestește-ne povestea cu paiul. Deci am luat cona la Mac. Mac a fost chiar ok. Și mi-am dus pai și mă gândeam că e ca la noi, că nu ți aduce pai la romană câteodată. Și m-am dus să cer un pai și m-am pus să-l plătesc și pai de hârtie. Și am plătit 20 de forinți pe un pai. Care, stai că zic cât înseamnă asta în lei. Am plătit 28 de bani pe pai la Mac. Nu mai vin la Mac la voi niciodată. Mă, dar a fost bun. Da, a fost ok. I can't. I did some, but they are probably. And your smell will be very bad. Where your smell? Yeah, we never work here. Mergem să mâncăm în sfârșit un cârtof. Cârtoși colaci. Să mai anunțăm și noi ce am mai făcut. Deci ne-am plimbat
Mult. Prea mult. Mult prea mult. Sunt sigur că nu o să se uite la vlogul nostru, deci putem să zicem orice. Deci a fost, Doamne. A fost drăguț, da, ne-am lungit. Eu mă așteptam să... Da, calții. Mă așteptam să bem berea aia în Simplacher. Și după De asta tu ai anunțat și știm despre ce Nu, vorbești. deci, când am fost în Veneția, am locuit în apartament cu o unguroaică, cu care a rămas prieten. Și am zis, hai că venim în Budapesta să ne întâlnim și cu ea, că trebuia să-i dau o baterie externă pe care o are la mine de câțiva ani. Mă, și am zis că ne vedem, că mergem la o bere în Simplacher și mă așteptam să bem berea. Ciao, la revedere! După am mers să mâncăm. Mă așteptam după ce mâncăm. Ciao, la revedere! Nu, am mai stat. De la cât ne-am văzut? Deci ne-am văzut cu ea la 6. 6 jumate și este 11. 10 jumate. Deci asta 4 ore și ne-am luat în continuu. A fost foarte drăguț, dău. Da. Dar noi vreau să mergem în club. Dar we are on a time schedule. Exact. Vă rog, și a fost drăguț, dacă am înghețat. Dar foarte nice. Hai că a fost foarte drăguț, am vizitat Parlamentul, ne-am plimbat pe Dunăre, am vorbit politică. Pe aici? Cred că următoarea. Bine, următoarea. Și a fost foarte Să vă mai arătăm ce pe aici. Și acum mergem să ne încălzim un pic, să stăm puțin și după mergem în Instant ceva, un club unde sunt 6 camere diferite, cu muzică diferită și abia aștept să mergem, să dansăm. Unde eu am mai fost și el nu. Și eu n-am mai fost, nici nu știam de locul ăsta. Eu credeam că gen de locul ăsta e simplu, dar nu e simplu. Mă rog, ideea e că e luni seară și e singura chestie deschisă. Și sperăm să fie mulți turiști. Să ne distrăm și chiar dacă nu știu, o să bem și să dansăm și să ne distrăm. Nu știu cât o să bem, dar de dansat sigur dansăm. Da. Yeah. Hai. Și așa arată camera noastră după o noapte și o zi petrecută aici. Dar mereu mă gândesc că cred că așa arată camerele tuturor când vin și stau la hotel. Yes. Bună seara, bună seara. Bună seara Ungaria, bună seara Budapesta. A trecut de ora 10. Toți localnicii au intrat în casă. Așa că au rămas turiștii pe stradă. Gen e gol. Da. Și nici e 10? Nu știu. Da, e trecut de 10. E Da. 11. Dar în București parcă nu vezi asta. În București parcă e gălăgie după 10 noaptea. Adică mai sunt oameni prin centru. Na, se prind străduțe. Stăm pe străduțe, așa. Adevărat. Mă rog, mergem la Instant Party. Mergem în club. Mergem să dansăm. Să le arătăm la fraier cum se face. Luăm o pauză. Luăm o pauză de la cotidian. Yes. This is the place. Mult mai mișto decât în Fuga, în Bratislava. Mult mai mișto. Nu, chiar e cool, gen. Chiar e foarte. Culeanul rău. Andrei, fă-i loc și lui! Bă, mai scăpăm de ele, dați foarte... Vorbesc mă în franceză și nu înțelegem nimic. Gen, ele vorbesc în franceză, noi vorbim în engleză. Trepon. Ce frumos Ce frumos sunteți! sunt. Dați mișto fetele, gagicile. Le adorăm, efectiv, mânca în caz, sunt Asistente minunate. medicale, dar le-am Ne-au cucerit. făcut seara. Da. Ne-au făcut seara. E luni seara! Hai, mă, să facă
suffer silence. You know you gotta stay by me. Soon as you see the text, you guide me. I don't wanna spend time fighting. We got more time, and that's why I need a one dance. Gotta see you in my head. One more time, but I go get it all dance. All that I'm wishing for. E 3 dimineața, gata cu petrecerea. La vârsta noastră. La vârsta noastră am cam dus mult. Dar ne-am super distrat, gen. Și am Da. băut Ba. 2 beri de căciulă. Cred că am băut 3. Tu. Eu am băut 2 beri. Deci, versiunea, ba. Șarmola. Să ne luăm șarmola de aici? Șarmola, da. Bine, ne luăm șarmola acum. Ne-am luat și șarmola. Ne-am luat gyros. de fapt. Note to self. Nu vă mai luați de aici. Nu, să nu mergeți, gen, e o șaurmerie fix vis-a-vis de Instant. Nu. Apoi, da, bine, mă rog, când ești din Cluj, ți-e super foame, merge, dar gen, e un sfert de gyros. Fix un sfert de gyros. Da, merge. Dar e bun, gen, chiar e bun. Mâncăm și noi. Că acasă tot la pateu ne întoarce. Adevărat. Home sweet home. Jur. Te-abia aștept să dorm. Yes. Foarte nice. 10, nota 10 pentru luni seară, 10. Și mai avem o zi. Și nu vi se crede. Ne băgăm la somn, așa că ne vedem mâine. Ciao les. Acum ne pregătim să eliberăm și mai avem o zi de petrecut în Budapesta. Yes! Eu... Hai. Te iubesc mai mult decât iubesc McDonald's-ul. Te iubesc mai mult decât iubesc țigările. Deci nu cu asta. Eu te iubesc cel mai mult. Ăștia nu ne dau paie și nu pot să beau vreo paie. E foarte rece. Nu? Te-ai putea să bei? Da, eu n-am gheață. Ce drăguțe. Am mâncat, am băut cafeluță, acum mergem să luăm suveniruri. E foarte frig. E fricoșător. Este frig și înfricoșător pentru conosări. Am înghețat. Mam, vreau ca să îmbat 2 ore. 2 ore vreau să stau în pat. Și după aia să ne întoarcem în Budapesta. Da, la... cum se cheamă? Instant. Da. Fraților, am luat o razna cu toții. Fraților, am luat o razna cu toții, 8 euro un magnet, 10 euro un magnet, Care Da. nu știu ce e magnet. care în alt loc este 2 euro. Pe cine păcăliți? Ne-ați văzut români și gata? Ne-ați luat de fraieri? Nu. Șterg asta. Vezi tu un circ drăguț. Cheers. Căsi. Ce lumină bună. Da.
scovergă. Efectiv. Mergem la aeroport. Am mâncat, am băut o berică. Da. Am tras liniile, a fost o vacanță foarte cute. Cam scumpă. Da, a fost normal. Scump, Budapesta, da, e scump. E scump, gen, de fapt, pentru... Încă în alte vacanțe ne răsfățam mult mai tare de bani. Da. Mă, nu. Dar a fost foarte nice. Vrem să vedem și afară. Da. Vă mai arătă că nu urcăm în avion. Și hai. Pe filmezi? Am ajuns la aeroport și mergem acasă. Ne vedem în episodul următor, care va fi... Unde mergem data viitoare, Andrei? Eu sper Thailanda, dar... Da, până la Thailanda mai e. Mergem la Brașov, la Poia la Brașov. Ne vedem data viitoare. Ciao! Ciao. Cum ți s-a gen- părut? Pentru încheiere, să nu film... Am ajuns la aeroport. Am ajuns la aeroport. A fost foarte drăguț, o vacanță excelentă, un city break minunat. Ne-am îndrăgostit din nou de Budapesta, mai vrem să mai venim la vară, când e mai cald Da. și atât. Și a fost foarte nice. Și ne vedem data viitoare. Ciao! Ciao, Colom! 3 silicoane, sunt sub scaun.